Vis-a-vis de Banca de Economii, pentru că au fost prezentate mai multe scenarii. Deci, poziția noastră este una solidară. Această bancă urmează a fi naționalizată, urmează a fi întreprinse toate măsurile și întreprins toate acțiunile necesare pentru ca această bancă să aibă activitate plină. În același rând, urgentarea acțiunilor care vizează investigarea a celor care s-au întâmplat la această bancă și nu doar la această bancă, în așa fel încât cei care se fac vinovați să fie pedepsiți, iar banii să fie readuși înapoi în bancă, deci către cetățeni.